Dintre toate lucrurile frumoase, degradarea mă atrage cel mai mult. Are un soi de demnitate și nerușinare, știi? Dovada că există timp. E onestă și organică. Se arată mândră de creația timpului și poartă amprenta traumelor la suprafață. Degradarea nu se ascunde, nu se autocorectează și nu caută scuze. Chipul oamenilor poartă timpul la vedere, tonurile de gri cu care li s-a amestecat percepția. Observi gradul de degradare și așa le ghicești vârsta și par mai bătrâni când au un necaz, nu? Și îți poți da seama imediat când cineva a plâns. Ca și cum revărsarea emoțională iese prin chip și transformă ceva. Se vede în ochi. Prin ochi iese. E vorba aceea, a plâns de ea au secat lacrimile. Eu nu cred în inabilitatea organismului de a produce lacrimi noi atunci când cele deja existente au fost vărsate, nu. Cred că zicala se referă la altceva. La decizia minții de a bloca suferința. Niște mânuțe mici trag de mine. Sunt puternice. Am născut într-o miercuri. În ziua aceea am plâns cu pisica în brațe. Ar trebui să fiu mai prezentă. Ce bine că nu mă întreabă cum mă simt. Nu aș ști cum să explic, chiar dacă ar înțelege. Mă întreabă alții, în schimb, mă întreb eu. Îmi mai amintesc lucruri și cad pe gânduri. Când încă plângeam, întrebam ce s-a întâmplat, fiindcă îmi voiam momentele înapoi. Nu țin minte când am întâlnit-o pentru prima oară. Mintea mea a refuzat să înregistreze bucata asta, nu știu de ce. Uiți ceva ce nu ai avut vreodată sau ai avut și e rătăcit pe undeva? Am întrebat de nenumărate ori și am rugat să mi se mai spună odată povestea și încă o dată. Au luat-o de lângă mine imediat. Știam să nu mă aștept la mare lucru, fiindcă o duc în altă parte. Am stat separate 3 ore. Pierdusem mult sânge și m-au cusut, dar încă puteam sta în picioare. Îmi era greu totuși să respir. Golul din mine făcea ca plămânii să atârne fără vlagă. Când în sfârșit puteam să o văd, am alergat. Am ajuns la geam și am văzut că e acolo, m-am repezit la ușă, mai aveam 1 metru și nu mai știu nimic. Și că am început să plâng de fericire și am țopăit pe hol bucuroasă, ca și cum mai devreme nu fusese în păpușa marioneta doctoriței din aceea în care bagi mâna. Dar eu nu știu asta. Apoi noaptea ce a urmat nu știam ce am. Credeam că mi-e frig, transpirasem foarte tare. Cămașa de pe mine era complet udă și patul avea în el o baltă cât mine de mare. M-am ridicat în picioare ca să mă schimb și nu m-am mai putut mișca. Am rămas așa înghețată. Îmi simțeam pielea rece și o frică imensă mi-a blocat toți mușchii și gura. Am chemat ajutor, dar nu m-a înțeles nimeni. Am spus că sunt obosită, travaliu lung, nu am dormit, adică atât știam și eu. Am rămas să mă întreb ce am. Dar nu mult, fiindcă durea prea tare și deja aveam treabă. Stăteam cu bebelina tot timpul și mă gândeam. Acasă iar nu m-a înțeles nimeni. Când încercam să explic, nu ieșea ce trebuie. Încă mă gândesc în fiecare zi, în fiecare moment în care nu mi-ocup mintea intenționat cu altceva. Nu mai vorbesc despre asta, fiindcă simt că deranjez. Iar se plânge. Ba că a fost mutilată, ba că nu e corect. Și mă uit la asta mică, cum exprimă fără frână tot ce simte. Și tot ce simte nu are frână. Când se bucură e la maxim, la fel și când suferă. Totul e la suprafață la ea. Și mi-aș dori și eu să pot face asta, însă ce e în mine nu e de arătat lumii. Ce mi s-a făcut a fost după uși închise și a rămas acolo. Acum am un omuleț mic. Un eu în miniatură care trebuie protejat. Nu am simțit niciodată că ar avea vreo vină, nici vorbă de așa ceva. Ca în orice situație de genul ăsta, de fapt, nu are nimeni vină. Este ce este. Mi-e frică să sortez ce am pus deoparte pentru mai târziu.
Nu există mai târziu pentru mine. Sunt mamă. Sunt mamă.